Angeles, Nu știu ce cu telefonul ăsta dacă n-am. Dar nu filmează. Bine, da, asta e. Înțeles, Claudia? Înțeles? Înțeleg. Îți mare fată. Nu știu. Doamne. Nu se știe, vedem. Nu să știi niciodată tău, ești rea, mă. Ce se credeai pe acolo? Ce părmărăm? Nu-i tu Eu am gaș. vorbit cu cineva. Cu oameni din Bezne, cu Dan Ai, să Gozan. prins becul. Oh, nu, slavă Domnul că să ne s-o prins becuri. Har mărit să fie. Amin. Atât, Silvia, Doamne, binecuvântează. Uite. Uite pe trigaș. Mă fac că mă scap